Hei, salut și suntem într-un nou video din seria tutoriale Laravel. Cred că acesta va fi și ultimul video din această serie. Eu sunt Andrei de la Dev Academy și haideți să continuăm cu acest blog pe care l-am creat. Deci hai să facem o mică recapitulare. Avem pagina Home, avem pagina Blogs, linkul Blogs care ne duce pe o pagină unde sunt afișate toate blogurile care le avem la moment în baza de date. Și putem să creăm un blog, să-i dăm titlu, descriere, conținut și putem să-i facem și image upload, adică să-i dăm o imagine. De asemenea, putem să vizualizăm blogul prin metoda show de la route, care să ne arate tot conținutul blogului într-o pagină aparte. Putem să-l edităm, putem să adăugăm ceva, merge, așa, și putem să-l ștergem, desigur. Totul lucrează perfect. Dacă ați urmărit toate tutorialele din seria pe care o am aici pe YouTube, din playlistul Laravel, cam ar trebui să fiți în videoul acesta la această etapă. Acum, ce vreau eu să fac este să vă introduc în Laravel și chestii un pic mai avansate, nimic complicat, doar trebuie să urmăriți cu atenție și cred că va fi totul ok. Deci vreau să adaug categorii la blog, adică să categorizăm blogurile. Pentru aceasta vom avea nevoie să creăm un nou model, un nou tabel, o nouă migrație în bază de date, un nou tabel care va stoca categoriile. Va trebui să facem o relație între tabelul bloguri și categorii, adică un blog poate avea o categorie poate avea mai multe, o categorie poate avea mai multe bloguri, așa. Și va trebui să creăm pagini aparte unde să afișăm toate categoriile și când apăsăm click pe ele să ne arate toate blogurile care au această categorie. Ceva de genul, da? Haideți să începem. Deci haideți să creăm mai întâi de toate tabelele, controllerul și modelul pentru categorii, da? Deci, noi în videourile trecute la blog am făcut asta aparte, dar aici o să facem cu o singură comandă. Deci, este PHP artisan make model categorii la singular și -mcr. Deci, această comandă va crea un model, categorie, o migrație și un controller. Hai să-i dăm Enter. Imediat. Nu știu cât va dura, cred că nu chiar mult. Așa, din câte vedeți, model is created successfully, created migration and controller created successfully, da? Haideți să verificăm dacă avem. Deci avem aici HTTP controllers category controller, așa l avem, models, category model, l avem și baza de date, database, migrations, categories, așa. Deci, din câte vedeți, le avem, așa. Acum trebuie să-i dăm aici un nume la categorie, deci băgăm un field cu nume, string, tipul de date string și name. Îi dăm un nullable, ca să poate să fie și null, dacă blogul nu are nicio categorie, posibil și așa ceva. Și acum va trebui să facem relația dintre aceste două tabele. Deci, relația arată cam în felul următor. Am să vă explic așa prin desen. Deci, avem tabelul, aici avem tabelul blog și aici vom avea tabelul categorie, da? Categorii. Da, scrisul cam așa și așa, nu chiar arată bine, dar... Deci, blogul are ID, așa, și categoria tot are ID. Ce o să facem noi este că o să creăm un alt field aici, care se va numi categorii, liniuță, ID. Deci, vom stoca ID-ul, acest ID, îl vom stoca aici, în categorii ID. Și atunci când vom accesa acest ID, blogul
va ști, vom putea afișa categoria acestui blog, cărui categorie aparține din acest tabel. Adică cărui categorie, aici să fie mai multe categorii, și cărui categorie aparține. Și viceversa. Vom putea alege o categorie și să arătăm cărei bloguri aparține, da? Imediat facem asta. Don't save. Așa. Deci, mai întâi de toate trebuie să schimbăm data aici la migration, deoarece când o să rulăm migrațiile vom avea o eroare, deoarece categoriile trebuie să fie create deja. Adică aici când rulăm migrația, ele merg la rând. Și categoriile noi avem ca ele să fie mai sus. Avem nevoie să fie mai sus decât blocks. Deci hai să schimbăm data. Refractor. Rename. Deci doar puneți așa o dată. Aici avem astăzi la mine este 22. La blogurile au fost create pe 19. Hai să punem aici în loc de 22 18 și ele se vor ridica mai sus. Da. Așa. Deci am dat name. Acum plecăm la blogs. Și aici trebuie să creăm un nou field. Table. Big integer. Va fi integer. Și asta este tipul de date care îl folosește și tabelele. Deci aici în categories ID, tipul de date este big integer la ID. Și îi dăm denumirea category, liniuță jos, ID. Deci stăruiți-vă ca denumirea să fie singularul denumirii tabelului, category și liniuță jos, ID. Asta este convenția. Dacă o numiți altfel, vor apărea probleme. Doar respectați această convenție. Îi dăm unsigned, deoarece va fi primary key. Și îi dăm și nullable. Așa. Acum trebuie să facem referința, da? Deci scriem table, mai jos, table, foreign, categoria ID. Deci noi declarăm că acest field, deci de aici de sus care l-am creat, categoria ID, este foreign key. Deci lucrează cu reprezintă ID-ul altui tabel, da? References, ID. Deci face referință cu ID-ul, deci este clar, dacă traducem voi înțelegeți, da? Cu cine? On. Și aici trebuie să indicăm tabelul, da? Categories. Categories. Așa. Punct și virgulă. Și îi dăm și on cascade on delete. Așa. Ca să șteargă atunci când ștergem blogul, da? Așa. Asta cam ar fi tot. Dă să rulăm migrația să vedem dacă merge. Deci PHP Artisan Migrate Fresh. A mers cu succes. Haideți să verificăm în tabel dacă a mers totul bine. Totdeauna e foarte, foarte bine, chiar dacă crezi că deja ai experiență și e foarte, foarte bine să verifici. Adică ai făcut o mișcare, verifici dacă a mers totul ok. Deci cum verificăm? Mergem la blogs. Deci avem acum aici categoria ID, un nou field. Mergem la structure și avem aici blogs, category ID foreign. Deci avem un foreign key. Totul a mers cu succes, da? Acum hai să mergem mai departe. Ce trebuie noi să facem? Deci nu mai avem bloguri, că am făcut refresh la baza de date. Deci vrem să creăm un blog, da? Și să-i dăm categorii. Da, în primul și în primul rând trebuie să mergem la pagina Create. Așa. Nu, mai întâi trebuie să creăm categorii. Așa că haideți să nu mai facem o formă. Deja știți cum să faceți asta, să nu mai pierdem timpul. Haideți să inserăm din baza de date niște categorii. Deci aici este insert, blog tutorial, categories, este insert și hai să băgăm niște categorii. Deci blogul nostru era despre excursii ceva, da? Deci excursii, go, așa, insert, sejur, go, ce mai avem, ce categorii să mai băgăm, city break, city break, așa, go, și hai să mai băgăm una, ce poate să mai fie, vacanță, da? Vacanță. Așa. Avem 4 categorii, dacă uităm în tabelă. Acum aici avem 4 categorii. Deci, haideți să creăm un link ca să putem să le arătăm, da? Deci, mergem la routes. Așa.
hai să creăm un route pentru afișarea categoriilor. Deci facem un route get, nu v-am mai explic, deja știți asta, să nu pierdem timpul. Deci categorii, îi dăm și un slash, categorii, așa, facem referință la controller, deci hai să copiem de aici, ca să nu mai pierdem timpul. Și schimbăm denumirea doar, deci va fi category controller, noi îl avem creat deja, l-am creat, așa, category controller class și metoda index, da? Să arătăm toate categoriile și să-i dăm și un nume că să putem folosi linkul, deci va fi category.index, category.index, așa, perfect, mergem la layouts, să putem să accesăm linkul. Hai să mergem la views, layouts. Deci aici băgăm category.index, category.index. Deci aici la layout este bara noastră de navigare, da? Sus acolo. Categories. Hai să vedem, să vă arăt ce am făcut. Da, trebuie să avem aici un link categories. Hai să vedem ce face. La moment nu face nimic, deoarece nu returnează niciun view. Hai să facem asta. Plecăm la HTTP controllers, category controller și aici trebuie să returnăm. Mai întâi trebuie să categories. Trebuie să extragem toate categoriile din baza de date, category all. Aceasta este metoda. Deci le-am extras, da? Acum hai să returnăm. Return view. Cum se va numi? Category.index, da? Hai să-l creăm, că noi nu l-avem creat. Deci mergem la views, creăm mapa category, directory category, așa. Aici creăm file index.plate.php, așa. Le avem acum category.index și folosim. Putem să folosim with, dar să vă mai arăt o metodă, este metoda compact, nu compound, dar compact și aici scriem doar categories. Deci în loc de with, ca să-i dăm două valori aici, în compact dăm doar una și el automat face tot ce face with. În videourile trecute doar am făcut, da? Deci hai să vă arăt. Deci asta e o metodă, să nu vă încurc, și este metoda with, da? Noi am mai făcut asta. Deci e categories și aici dădeam valoarea categories, da? Dar hai să folosim compact, că asta deja am folosit-o. Trecem la ceva nou, alte metode, da? Categories. Așa, asta e tot. Acum trebuie să mergem în category index. Așa, îi dăm extens la layout ca să putem să vedem bara de navigare și să avem layout-ul. Scriem secția content, secția dinamică, content și închidem secția content. Dacă ți se pare asta straniu, înseamnă că n-ai privit videourile anterioare. Te sfătui să le privești la început. Așa. Și aici, haide să-i dăm niște valori, da? Div, id, category wrapper, așa. Deci, să vedem ce putem să-i dăm. Div, id categories, așa. Și aici vom avea toate categoriile deja. Div, class, category, niță jos, item. Haideți să vedem. Deci, facem un for each, facem un loop în for each. Deci, categories, as category. Închidem for each-ul după div-ul asta. And for each. Și aici vom pune category name. Category, minuță, name. Uță mai mare. Așa, hai să vedem ce s-a primit. Da, din câte vedeți, le avem pe toate aici în coloană, da? Hai să-i dăm niște stiluri, să arate un pic mai bine. Nu pierdem mult timp la asta, dar intrăm la public, style.css. Așa, deci category wrapper.
Să-i dăm un pic de margin top. 50 de pixeli, hai să fie. Vedem cum arată. Arată destul de ok. Așa. Îi dăm un display flex. Flex, align items center, justify content center. Așa. Trebuie să le pună la mijloc. Acum hai să luăm categories. Să-i dăm și aici un pic de design. Așa. Display flex, flex direction column. Așa, column, row gap, row 20 de pixeli. Să vedem ce s-a primit. Așa, arată bine. Și category item, clasa, ultimul. Category item, așa. Îi dăm un display flex, justify content center, align item center, așa. Padding, cât spunem, 20 de pixeli, 100 de pixeli, border radius 16 pixeli și un background color ceva mai deschis, așa, dacă găsim ar fi perfect. Un biscuit. Sună interesant. Să vedem. Așa, nu s-a întâmplat nimic. Category item, class, da, asta e. De ce nu a mers? Punct. Trebuie să meargă. Poate că culoarea nu e bună, dar... Da. Avem aici. Hai să dăm și un cursor pointer. Cursor pointer. Să putem să facem click pe ele. Așa. Avem aici toate categoriile din baza de date, da? Categorii. Uite-le aici în baza de date și uite-le aici pe aplicație. Acum, ce vrem noi să facem? Hai să vedem când creăm un blog. Noi vrem ca să selectăm o categorie și să o atribuim la un blog. Pentru asta, mai întâi de toate, trebuie să facem niște schimbări în model. Mergem la blog. Aici, în primul și în primul rând, trebuie să punem un nou field la fillable, adică noi avem un nou field aici creat, blogs. Avem categorie ID. Noi nu putem să facem assignment, deoarece nu este aici în fillable. Hai să-l punem. Categorie, jos, ID, da? Hai, mergem mai departe. Acum noi trebuie să creăm o metodă aici în model, în clasa blog din model. O metodă care să ne dea voie să accesăm toate blogurile, toate categoria la care acest blog este atribuit, da? Hai să facem asta. Deci public function category la singular, deoarece este doar unul, o categorie, așa. Public function category, așa. Și aici return this, această instanță, așa, și belongs to category class. Așa, asta e tot, nu trebuie să o importăm deoarece se află în aceeași mapă și Laravel o face tot pentru noi. Deci asta este numit Laravel Eloquent, da? În loc să facem un query cu join, el automat, noi dacă facem relația asta one to many, el automat, dacă facem, respectăm convenția și deci folosim, numim funcția categorie la singular, deoarece este o relație has one, deci avem o categorie și returnăm această instanță că aparține la category class, da? Așa, acum fix același lucru vrem să-l facem și la categorie. Deci, în primul și în primul rând fillable, protected fillable, așa, punem aici name, și virgulă și hai să creăm funcția public function, funcția eloquent, public function, aici va fi has many, da? Că are mai multe bloguri, o categorie are mai multe bloguri, un blog are o categorie, așa, public function, blogs, așa, return, this has many blog class,
asta e tot, asta este convenția. Acum, haideți să plecăm la Create, aici la blog, ca să adăugăm un select, unde să putem să afișăm toate blogurile, da? Care vin din baza de date și să putem să le selectăm. Hai să facem asta. Deci aici facem un select. Cred că știți tag-ul ăsta din HTML, nu știu dacă l-am arătat în tutoriale, dar aici eu cred că o să înțelegeți, nu e nimic complicat. Deci va fi category, name-ul la select și selectul are mai multe opțiuni, da? Option. Așa. Selectul poate să aibă mai multe opțiuni. Haideți să vă arăt mai bine, că să înțelegeți, da? Opțiunea 1, opțiunea 2 și cred că e de ajuns să înțelegeți. Hai să intrăm la Create Blog. Aveți aici selectul, da? Opțiunea 1, opțiunea 2. Imediat îi dăm și niște stil și are și valoare. Aici la valoare o să punem ID-ul la categorie, care va fi stocat în baza de date. Așa. Hai să-i dăm o leacă de design, să arăte mai bine. Deci, ID select category, ca să putem să-i dăm un design. Așa, îl selectăm, plecăm la Style, ID, Select Category, Width 400 de pixel, Border Radius 16 pixel, așa, și dăm și un Height de 40 de pixel. Hai să vedem. S-a primit, arată cât de cât ok. Hai să lăsăm fără Border Radius, e frumos fără, cred că. Și un 450 să fie cât de cât 430 aproximativ, nu ne pierdem mult timp cu design. Și îi dăm și hai să dăm și un label aici, create, unde create, așa, aici, hai să-i dăm un label, plus select label și aici alege o categorie pentru blog, da? Ia să vedem, arată, hai să dăm un pic de spațiu la select label. Așa, ne ducem în style, punct, margin top, 20 de pixel, font size, 20 de pixel, să vedem, arată ok, așa. Acum, haideți să populăm acest select cu date din baza de date. Select category, hai să dăm și la asta așa un 10 pixel, așa că să-mi stă chiar margin top 10 pixel. La select să dăm o leacă mai jos. Așa, perfect. Hai să populăm selectul ăsta cu date din baza de date. Deci plecăm la block controller. Acolo trebuie să le chemăm. Da? Block controller, așa, block controller. Și la funcția create, aici, da, funcția create, metoda create, trebuie să chemăm toate categoriile. Deci, mine aici e importat, dar o să ștergem să vă arăt încă o dată. Așa. Haideți să le chemăm. Deci, category, așa, categorii, modelul, categorii. Mai întâi trebuie să creăm o variabilă categories, așa, este egal cu categorii. All, așa, da, asta e tot. Deci, trebuie să le importăm. La mine din PHP Store se importă automat, app models category, dar puteți face asta și manual, da? Use app models. Deci de câte ori folosești un model, trebuie numai decât să-l importi. App models, categorii, da? Cum îl importi? Asta este, deci, drumul către acest model. Deci e app models, categorii, da? Simplu, da? Când folosim blog, dar blog mai timp el automat se importă. Dacă primiți eroarea că nu găsește ceva, un model sau un controller sau un blog, trebuie doar să-l importi aici sus, da? Deci aici use app models blog. Noi îl folosim aici, da? Blog, dă-i 0. Dacă nu, el n-a să meargă. Dă să-l comentez. Și dă să comentăm și asta. Use. Ca să vedeți că nu merge. Ia uitați. Hop. Class app HTTP controllers category not found, da? Înseamnă că trebuie să le importăm. Și acum să meargă.
Așa. Mergem mai departe. Mai departe. Trebuie să îl trimitem la view. Deci hai să folosim compact, că deja ne-am învățat. Așa, compact, nu compound. Compact, așa. Trimitem prin compact și metoda variabila categories, care are stocate toate categoriile din baza de date, din model. Așa, mergem la create, deoarece noi returnăm create și hai să facem loop-ul aici. For each category, categories as category, așa. Ștergem că nu avem nevoie de două, avem nevoie numai de unul și aici îi dăm and for each. Și acum facem date dinamice, nu date hardcodate. Deci aici avem category name, și aici la value category ID. Category niuță ID. Este ID-ul la categorie care îl vom trimite înapoi la controller când facem submit. Așa, deci acum hai să mergem la block controller și aici la metoda store, deci, vezi, trebuie să primim acest category ID, da? Deci în baza de date e category ID și request category. Deci, în baza de date, aici la block create, noi inserăm în baza de date cu fieldul category ID, deci blogs, aici unii category ID, noi inserăm ceea ce vine din request category, adică ceea ce vine de aici. Request, unii request, name category, da? Noi de aici vine valoarea, la ce să alegem noi. Așa, haideți să vedem dacă merge. Așa. Deci, creăm un blog nou, excursie la Cluj, de exemplu. Nu pierdem mult timp cu asta. Alegem o imagine, image 1 și alegem excursii, da? Spre exemplu. Așa. Acum, haide, blogul a fost creat cu succes. Hai să uităm baza de date. Are categoria ID, din câte vedeți. Putem să facem click pe dânsa și ne duce la categorie. Așa. Și haide să o arătăm în index aici, această categorie. Index.blade.php. Așa. Index la blog. Așa. Deci aici înainte de description, hai să mai adăugăm. După title mai adăugăm un blog description care va fi categorii, 2 puncte. Și aici va fi blog categorii și cam asta e category name. Așa, asta e tot. Hai să vedem. Da, din câte vedeți, se afișează categorii excursii, da? Perfect. Merge destul de bine. Cam atât. Hai să schimbăm și la update, că să meargă și update-ul tot așa. Deci, block controller. Fix așa facem și la update. Deci, blog categorii ID request category. Așa, și trebuie și la request views create. Fix asta trebuie să facem și la request. Așa, copiem asta, ne ducem la edit, nu la request, la edit. Așa, la edit, după input file name, adăugăm asta și trebuie să facem ce am făcut la create, trebuie să facem și la edit. Mergem la block controller. Deci ce avem aici la create, așa, copiem și punem și la edit și îi dăm aici compact categories. Ia să vedem dacă merge. Hai să-l edităm. Da, merge destul de ok. Hai să schimbăm categoria. Ia, să punem city break, submit. Da, merge, din câte vedeți. Putem să schimbăm și categorii. Așa. Hai acum, când facem click la categorii și alegem o anumită categorie,
să ne deschidă o nouă pagină show cu toate blogurile care au această categorie, da? Aici pe la link categories. Hai să facem asta. Deci trebuie să creăm un route show la categorii, așa, mergem așa, creăm un route category, show, liniuță și dinamic, deoarece selectăm o categorie, trebuie să știm care e ea, da? Categorii. Noi am mai făcut asta aici la blog. Blog, show și blog, da? Acum metoda e show aici, așa, metoda va fi show și name-ul la route, tot show. Așa. Acum mergem la categorii index, acolo va fi linkul nostru. Hai să mergem acolo. Resources, views, category, index, așa, și aici trebuie să creăm linkuri. Simplu. Așa, punem link și aici avem nevoie de, la href, avem nevoie de route. În route va intra denumirea la route, care e denumirea la route? Categorie show la route, așa, categorie index, categorii.show și trebuie să-i dăm și parametru, da? Știi care e ID-ul, ce categorie accesăm noi. Categorii ID. Așa, hai să vedem dacă s-a primit ceva, apăsăm click, da, se duce pe categorie show 1, sejur, categorie show 2, da? Deci este aici ID-ul, perfect. Hai să mergem acum la categorie controller. Ne ducem la HTTP controller, categorie controller și la metoda show trebuie să returnăm un view, așa, care trebuie și să-l creăm. Va fi categorii.show și trebuie să trimitem și categoria, da? Compact, categorii. Hai să vedem dacă merge. Trebuie să creăm view-ul ăsta. Așa, hai să mergem la resources, categorii și hai să-l creăm. File show.blade.php. Așa. Deci, aici putem să copiem, cred că de la blog show. Hai să copiem asta și să o punem la categorie show. Ștergem ce e aici. Și putem să copiem codul de la blog index. Putem să luăm cardul ăsta. Tot cu loop îl copiem, cu for each, așa, și îl punem aici la categorie index, la categorie show. Și va trebui să, în controller, să scoatem toate categorii, toate blogurile care au această categorie. Deci asta nu va fi greu. Folosim deci blogs fie egal cu categorii egal cu categorii blogs va fi egal cu categorii, așa, blogs și asta e tot, da? Dă să vedem și vedem. Hai să dăm un die and dump să vedem dacă vine, hai să verificăm, așa, deci blogs, hai să vedem cine vine nou, când apăsăm click, vacanță, gol, scursii, gol, city break are o categorie, da, merge destul de ok, așa, deci acum trebuie să trimitem blogs prin compact, nu mai avem nevoie de categorii, trimitem blogs aici, blogs, da, noi le avem stocate în această variabilă. Deci toate blogurile care au această categorie, deci categorii blogs, sunt stocate în această variabilă. Dacă să înțelegeți ce am făcut noi aici, deci am accesat categorii, deci valoarea acestei categorii, o categorie, când apăsăm click și accesează metoda din model, unde e la categorii, această metodă blogs, da? Deci avem categorii și blogs, metoda din model, care face has many, da? Hai să vedem dacă merge. Deci trimitem la așa și aici în show, blog show, nu blog show, category show. Aici avem deja totul făcut. Deci
for each blogs, asta e din blogs.index, dar noi putem să folosim și aici asta, deoarece noi am trimis blogurile numai care cu categorii. Dar haideți să schimbăm denumirea, că să nu vă încurcați. Hai să scriem aici categorized blogs, da? Categorized blogs, așa. Să nu vă încurcați cu blogul ăla, să înțelegeți, da? Categorii show și aici tot trebuie să scriem categories blogs. Hai să vedem dacă merge. Și dacă merge, asta cam a fost tot. Dă să vedem. Excursii, nu avem nimic, deoarece nu avem așa categorii. Sejur nu avem nimic. Și city break, avem un blog. Deci avem un blog cu categoria city break. Hai să mai creăm niște bloguri. Deci, excursie la Iași. Așa, adăugăm o poză. Vacanță va fi categoria. Așa, hai să mai adăugăm unul. Excursie. Excursie la Sibiu. Da, am fost și la Sibiu, foarte frumos acolo în Sibiu. Dacă mă urmești ceva în Sibiu, ești foarte norocos că trăiești acolo. Hai să alegem un file. Alegem pe ăsta. Și îi dăm sejur. Hai acum să vedem la categorii. Excursii. Excursii n-am adăugat nimic. Sejur. Avem un blog. Categoria sejur. Excursia la Sibiu. City break. Avem un blog cu categoria city break. Și avem o vacanță. Așa. Hai să adăugăm două bloguri. Hai să mai adăugăm un blog cu aceeași categorie. Deci sejur la Mamaia. Așa. Așa. Poză random. Sejur. Meet. Categories. Sejur. Așa. Avem două, dar o mică eroare de design. Da? Hai să o îndreptăm. Deci categorii .show. Aici avem nevoie de un div. Și să-i dăm un display flex. Stă urât. Div. Style. Hai să facem inline styling. Display flex. Column gap. 50 de pixeli. Hai să vedem. Da, arată ok. Și un margin top. Margin top de 50 de pixeli. Așa. Da, aici avem toate blogurile când accesăm blog, deci toate blogurile care le avem în baza de date, da, aici putem să le alegem pe categorii. Deci la sejur avem două categorii. City break 1, vacanță 1 și la excursii nu avem nici 1 până când. Așa. Și putem să adăugăm și un buton care să ne ducă înapoi la pagina categorii, da? Putem să facem și asta, nu e problemă. Deci aici după div, jos, da, hai să adăugăm un div, go back to categories. Nu mai dăm styling, să fie doar așa un link, da, un link, nu mai dăm stil, dar mai timp că putem să-i dăm și stil, să-i dăm un class button, mai timp că avem așa ceva, mai țin minte, ia, ia să vedem și... Nu. Așa, hai să-l scoatem de aici. O scoatem din div-ul ăsta ca să fie flex. Scoatem în afara div-ului. Da. Și un color white. Îi băgăm aici și un style. Color white. Nu. Ok. Hai să ștergem tot, lăsăm așa doar fără design, deja nu mai contează design. Și când accesăm aici Go Back to Categories, trebuie să ne duc înapoi la categorii. Blog Show, Blog Category Index, unde eram noi? Category Show, așa, aici la Category Show eram și hai să-i dăm route-ul corespunzător. Category.index. Să vedem dacă își face treaba. Go back to categories. Așa, city break. Go back to categories. Go back. Hai să dăm și niște. Așa. Font size. Pixel. Margin top.
și un margin 20 de pixel, 50 de pixel. Hai să vedem cum. Da, go back categories. Hai că lucrează ok. Cam atât, vă felicit. Ați terminat tutorialul Laravel. Dacă aveți careva erori, întrebări în timp ce faceți acest tutorial, vă invit să scrieți în comentarii, eu o să mă stărui să răspund. Și vă invit de asemenea, după cum v-am spus, eu sunt profesor la Academia Online de Web Developer Dev Academy. Vă invit să vă înscrieți la un curs unde veți putea face cu mine, inclusiv și cu alți profesori experimentați care lucrează în domeniu. Veți putea lucra asupra, nu doar la Laravel, avem și cursuri de frontend pe Vue.js, avem și cursuri de CSS framework-uri, Tailwind, cursuri de începători, de web designer, HTML, CSS. Vă invit, dacă aveți dorința să deveniți web developer, cu siguranță că trebuie să vă luați așa un bootcamp care va fi la un preț foarte accesibil, nu este scump. Și cam atât. Vă urez succes dacă scopul tău este să devii web developer sau dacă scopul tău este doar să-ți faci un site pentru tine. De asemenea, îți urez succes și cu siguranță că acest framework Laravel te va ajuta, deoarece este un framework full stack, este un framework foarte întrebat acum pe piață și te ajută să faci cam ce vrei tu odată ce ai înțeles cunoștințele de bază. Cam atât din partea mea, a fost Andrei cu voi de la devacademy.ro. Vă urez o zi bună și vă aștept să urmăriți și alte tutoriale care le voi posta pe acest canal de YouTube. Dați un like și un follow și vă urez o zi bună și la revedere!